Diversitatea în alimentație este extrem de importantă, așa că haideți să încercăm ceva nou. Un delicios pate de linte neagră. Vom pregăti o rețetă simplă și rapidă. În primul rând, spălăm 250 de grame de linte neagră. Aceasta este adesea numită beluga datorită asemănării boabelor cu caviarul. Este extraordinar de bogată în proteine și fibre, oferind nutrienți esențiali precum fier și folat. Antioxidanții din pigmentul său negru ajută la protecția celulară, iar un mare avantaj este că boabele își păstrează forma chiar și după gătire, fiind perfecte pentru salate, dar și pentru paste cremoase. Punem lintea la fiert într-o oală medie. Vestea bună este că lintea neagră fierbe destul de repede, în doar 10-15 minute, și nu necesită hidratare prealabilă. Scurgem lintea și o lăsăm să se răcească. Apoi o transferăm în vasul unui robot de bucătărie și adăugăm restul ingredientelor. O lingură-două de zeamă de lămâie, o lingură de oțet balsamic, o lingură tahini, un cățel de usturoi, o jumătate de linguriță de coriandru măcinat, sare, 3 linguri de apă rece și 2-3 linguri de ulei de măsline, sau mai mult, după preferință. Mixăm până obținem o pastă. Va avea o consistență ușor grunjoasă. Dacă doriți să fie mai cremoasă, pur și simplu creșteți cantitatea de ulei de măsline și mixați mai mult. La final gustăm și ajustăm cu sare și zeamă de lămâie. Pentru un plus de gust, puteți căli rapid o ceapă mică și o mixați în pastă. Ce îmi place cel mai mult la acest pate este tocmai textura sa rustică. Nu este la fel de cremos ca un hummus clasic. Se potrivește de minune cu legume proaspete, felii de castraveți, morcovi, tije de țelină sau cu crackers ori tortillas, pentru că toate acestea oferă o textură crunchy care completează perfect pasta. Ați încercat până acum linte neagră? Din fericire am observat că se găsește mult mai ușor în supermarketuri, așa că vă încurajez să-i dați o șansă. Acest pate poate fi păstrat la frigider într-un recipient etanș timp de până la 5 zile. Este ideal pentru meal prep, îl pregătiți în weekend și îl aveți pe parcursul săptămânii. Salvați rețeta și nu uitați să mă urmăriți pentru și mai multe rețete simple și gustoase.